Iată 5 motive de ce să alegi ferestrele de la Fenmax. Oferim 1. Avem soluții adaptate pentru fiecare proiect. Geamuri din aluminiu sau PVC, perfecte pentru case particulare, care oferă un coeficient termic foarte înalt, culori variate și diferite tipuri de deschidere. 2. Oferim abordare personalizată și servicii complete, începând de la măsurare și calcule până la finisarea completă a lucrării, explicând în tot acest proces toate momentele în detaliu și foarte clar pentru toți. 3. Avem montaj profesionist și atenție maximă, de la proiectare până la fixare. Echipele noastre proprii de montaj lucrează eficient, rapid și curat. 4. Experiență reală și încredere confirmată. Mulți din clienții noștri ne aleg după recomandare, ceea ce este o dovadă clară că lucrările bune vorbesc de la sine. 5. Soluții adaptate pentru fiecare buget. Te ajutăm să alegi cel mai potrivit tip de profil la un preț corect. Dacă ți-a plăcut ce ai auzit, vină la o consultație gratuită și îți oferim cele mai bune soluții.